Hai să recunoaștem, la un moment dat toți am fost fie victimă, fie făptaș ai acestei întrebări capcană. Pe cine iubești mai mult? Pe mama sau pe tata? Sau și mai rău, pe bunica de la oraș sau pe bunica de la țară? Serios? Cum ar trebui să răspundă un copil la asta? Facem o tombolă, un clasament? Votăm democratic? Știți cum se simte un copil când aude întrebarea asta? E ca și cum ar trebui să aleagă între ciocolată și înghețată. Cum să alegi așa ceva? Așa că unii copii răspund diplomatic: vă iubesc pe amândoi la fel, și speră să scape repede. Alții își dau seama că pot face un mic șantaj emoțional. Îl iubesc mai mult pe cel care îmi dă bomboane acum. Șmecheri de mici. Și cei mai sinceri pur și simplu tac, pentru că habar n-au ce să spună ca să nu rănească pe nimeni. Și aici intervine marea problemă. Copilul nu alege între două persoane, ci între două loialități. Joaca aparent nevinovată se poate transforma într-un antrenament pentru vinovăție și nesiguranță emoțională. Practic îi spunem copilului: hai, ia-ți o responsabilitate emoțională pe care nici noi adulții nu știm să o gestionăm bine. Ce putem face? Păi schimbăm perspectiva. În loc să întrebăm pe cine iubești mai mult, întrebăm: ce îți place cel mai mult la mami? Sau cum te face tata să râzi? Și astfel le dăm copiilor șansa să vorbească despre relații, despre ce îi face fericiți, fără să-i punem să aleagă. Copiii nu iubesc în procente, ei iubesc cu tot sufletul și asta este cea mai frumoasă lecție pe care ne-o pot da ei, fără să-i forțăm să aleagă. La Copilandia credem că iubirea nu se măsoară, ci se trăiește. De aceea creăm experiențe în care copiii pot fi pur și simplu fericiți, fără alegeri imposibile.